Hello! Salutare! Sunt Iuli de la canalul YouTube English Engleză, iar în această lecție vorbim despre conditionals sau propozițiile condiționale. Ele mai sunt numite în engleză if clauses, adică propozițiile cu if, propozițiile cu dacă, propozițiile care îl cuprind pe dacă. Vom discuta despre condiționalele în engleză în comparație cu condiționalele în română și o să observăm că în engleză lucrurile sunt puțin mai complicate din cauza timpurilor verbale la care trebuie să fim atenți. Dar mai întâi, ce sunt condiționalele? Condiționalele și în română și în engleză sunt propoziții care exprimă o condiție pentru ca un anumit rezultat să se producă. Astfel, ele fac parte din structuri care cuprind de regulă două propoziții, ca în exemplul: dacă întârzi, vei pierde autobuzul. Avem condiția, dacă întârzi, și rezultatul, vei pierde autobuzul. La fel și în engleză, if you are late, dacă întârzi, you will miss the bus, vei rata sau vei pierde autobuzul. Avem așadar condiția în propoziția condițională și rezultatul în propoziția principală. Vom observa că există atât similarități cât și deosebiri între modul de formare a condiționalelor în română și în engleză. În ambele limbi însă, condiționalele sunt utilizate pentru a exprima diferite chestiuni, iar în funcție de aceste chestiuni, ele se clasifică în cel puțin patru categorii principale. Să le luăm pe rând. Mai întâi avem structuri condiționale care pot exprima adevăruri generale, fapte ce sunt oricând adevărate. De aceea ele nu sunt chiar niște condiționale propriu-zise și de aceea în engleză ele sunt numite zero conditionals, condiționale zero. În cazul acesta, atât în propoziția principală, cât și în propoziția condițională, verbele sunt la prezentul simplu și ele sunt construite pe modelul dacă se întâmplă A, se întâmplă B. În engleză, if A happens, dacă A se întâmplă, B happens, B se întâmplă. Iată ambele verbe la prezent. Câteva exemple. Cum spunem în engleză, dacă ai venit, plătești taxe. If you have income, dacă tu ai venit, you pay taxes. Tu plătești taxe. Observăm ambele verbe, have și pay, la prezent. If you have income, you pay taxes. Dacă ai venit, plătești taxe. Un alt exemplu, cum spunem în engleză, dacă plouă, iarba devine udă. If it rains, dacă plouă, iată cu pronumele impersonal it, the grass gets wet. Iarba devine udă. Din nou, ambele verbe la prezent, rains și gets, cu terminația s, specifică prezentului simplu la persoana a treia singular. Deci, if it rains, the grass gets wet. Dacă plouă, iarba devine udă. Iată, zero conditionals, condiționale zero, care exprimă adevăruri generale. Apoi, avem un alt tip de condițională, care exprimă o posibilă situație viitoare și consecința ei. După modelul, dacă se întâmplă A sau dacă se va întâmpla A, se va întâmpla B. Acest tip de condițională se numește first conditional, prima condițională sau primul tip de condițională. Ca și în română și în engleză, în propoziția condițională avem prezentul, present simple, iar în propoziția principală avem future, viitorul, pe care îl recunoaștem după verbul auxiliar will. Un exemplu, cum spunem în engleză, dacă o văd pe Maria, voi vorbi cu ea. If I see Maria, dacă eu văd pe Maria, I will speak to her. Eu voi vorbi cu ea. If I see Maria, I will speak to her. Se înțelege de aici că o văd des pe Maria, deci e foarte posibil
să o văd, deci o situație posibilă și rezultatul ei. Un alt exemplu, cum spun în engleză, dacă plouă, vom anula picnicul. Din nou, în propoziția condițională trebuie să pun prezentul. If it rains, dacă plouă, iar în propoziția principală voi folosi viitorul. We will cancel the picnic. Noi vom anula picnicul. Deci, iată, prezent în condițională, viitor în propoziția principală. If it rains, we will cancel the picnic. La fel și mai sus, prezent în condițională, viitor în propoziția principală. If I see Maria, I will speak to her. Aici trebuie să fac două precizări referitoare la structurile condiționale. Și anume, prima, ca și în română, ordinea propozițiilor poate fi inversată. De exemplu, în loc de if it rains, we will cancel the picnic, dacă plouă, vom anula picnicul, pot să pun propoziția principală în față și să spun we will cancel the picnic if it rains. Vom anula picnicul dacă plouă. Deci ordinea propozițiilor poate fi inversată, ca și în limba română. O altă observație este că aceste structuri pot fi folosite și la formele negative și interrogative. Să luăm din nou acest exemplu. Aici avem forma afirmativă. Rains și will cancel. Dar putem foarte bine să folosim forma negativă. If it doesn't rain, dacă nu plouă, we will not cancel the picnic. Noi nu vom anula picnicul. Deci dacă nu plouă, nu vom anula picnicul. La fel, dacă vreau să folosesc forma interrogativă, adică să formulez o întrebare. Voi spune, if it rains, will we cancel the picnic? Dacă plouă, vom anula noi picnicul? Deci, rețineți și acest lucru, structurile condiționale pot fi folosite atât la forma afirmativă, cât și la formele negative și interrogative. Mergem mai departe la așa numita second conditional, condiționala a doua. Aceasta exprimă o situație ipotetică, o situație prezentă sau viitoare cu probabilitate mică sau cu probabilitate zero de realizare. În română avem modelul dacă s-ar întâmpla A, s-ar întâmpla B. Iată că în română lucrurile sunt simple. Atât în propoziția condițională cât și în cea principală folosim timpul condițional prezent. S-ar întâmpla, s-ar întâmpla. Însă în engleză trebuie să fim atenți pentru că în propoziția condițională vom folosi past simple, adică trecutul simplu pe care îl recunoaștem aici după terminația ed, iar în propoziția principală vom folosi, ca și în română, present conditional, condiționalul prezent, care se formează cu ajutorul acestui verb auxiliar would plus infinitivul verbului de conjugat, adică forma lui din dicționar, care rămâne neschimbată. Deci atât would cât și happen rămâne schimbate. Câteva exemple. Haideți să transformăm exemplele de sus în această situație ipotetică sau cu posibilitate mică de realizare. Dacă aș vedea-o pe Maria, aș vorbi cu ea. Se înțelege că e puțin probabil să o văd pe Maria. În engleză avem așa. If I saw Maria, dacă aș vedea-o pe Maria, dar iată folosim past simple, în traducere literală ar fi dacă am văzut-o pe Maria, ceea ce nu prea are sens în română, dar traducem cu condiționalul prezent. Dacă aș vedea-o pe Maria, I would speak to her. Eu aș vorbi cu ea. Deci, if I saw Maria, I would speak to her. Dacă aș vedea-o pe Maria, aș vorbi cu ea. Deci, iată, în propoziția principală, condiționalul prezent, îl recunoaștem după verbul auxiliar would și infinitivul verbului to speak, a vorbi. Să transformăm și celălalt exemplu referitor la ploaie și la anularea picnicului. Deci, dacă ar ploua, am anulat picnicul. If it rained,
Iată, past simple, dacă ar ploua. We would cancel the picnic. Iată, present conditional. Noi am anula picnicul. If it rained, we would cancel the picnic. Dacă ar ploua, am anula picnicul. Tot aici, la second conditional, aș dori să vă prezint și un exemplu de enunț pe care îl folosim des și în limba română pentru a exprima o idee de genul dacă aș fi în locul tău, aș face cu tare și cu tare. Și cu această ocazie vom vedea și ceva special legat de formele verbului a fi, to be. Deci exemplul este If I were you, I would buy this car. If I were you, dacă eu aș fi tu. Se înțelege? Dacă aș fi în locul tău. I would buy this car. Eu aș cumpăra această mașină. Deci, dacă aș fi în locul tău, aș cumpăra această mașină. If I were you, I would buy this car. Observăm că verbul to be este aici la forma de past simple. Însă, forma pentru persoana întâi singular, pentru I, în mod normal nu este were, ci este was la past simple. Dar, în acest context al lui second conditional, la toate persoanele folosim forma were. De exemplu, și dacă în loc de I am pronumele personal he, adică el, și propoziția devine dacă el ar fi tu, el ar cumpăra această mașină, în engleză voi spune if he were you, he would buy this car. Deci rețineți și această formă a verbului to be folosită în second conditionals, în condiționalele de tip 2. Să revenim puțin și la exemplele dinainte și să prezentăm puțin și formele negative și interrogative. De exemplu, if I saw Maria, I would speak to her. Dacă aș vedea-o pe Maria, aș vorbi cu ea. La negativ, pur și simplu, trecem toate verbele la forma negativă. Ne reamintim că pentru a forma negativul lui past simple, folosim formula did not sau didn't, plus forma de infinitiv a verbului. Deci, if I didn't see Maria, I would not sau I wouldn't speak to her. Deci dacă nu aș vedea-o pe Maria, nu aș vorbi cu ea. La fel și aici, if it didn't rain, we wouldn't cancel the picnic. Dacă nu ar ploua, nu am anulat picnicul. La fel, putem trece această frază la forma interrogativă. If it rained, would we cancel the picnic? Dacă ar ploua, am anulat picnicul. Iar ultimul tip de condițională este așa numitul third conditional, condiționala a treia sau condiționala de tip 3. În cazul acesteia, acțiunea exprimată este împinsă și mai mult în trecut și exprimă o situație în care este prea târziu să se mai schimbe ceva, ceva improbabil. În română avem modelul, dacă s-ar fi întâmplat A, s-ar fi întâmplat B. Dar este clar că aceste lucruri nu se mai pot întâmpla. Deci probabilitate 0. Observăm că în română timpurile verbale sunt simple. În ambele propoziții folosim condiționalul perfect. În engleză însă, în propoziția condițională trebuie să folosim past perfect, pe care îl recunoaștem după verbul auxiliar had și participiul trecut al verbului de conjugat, iar în propoziția principală vom folosi past conditional, condiționalul trecut, format din nou cu verbul auxiliar would, dar urmat apoi de present perfect. Deci nu would happen ca sus, ci would have happened. Și atunci, în engleză, structura este if A had happened, B would have happened. Tradus în română, dacă s-ar fi întâmplat A, s-ar fi întâmplat B. Să luăm exemplele de sus și să le transpunem în third conditional, în condiționala de tip 3. Dacă aș fi văzut-o pe Maria, aș fi vorbit cu ea. O situație cu probabilitate zero să se mai întâmple. Deci, if I had seen Maria, I would have spoken to her. Observăm în propoziția condițională present perfect, had seen, iar în propoziția principală,
past conditional, condiționalul trecut, would have spoken. La fel, în exemplul cu ploaia și cu anulatul picnicului, dacă ar fi plouat, am fi anulat picnicul. Ups, abia acum am observat că aici am folosit o formă negativă. Haideți să o corectăm. Deci, if it had rained, dacă ar fi plouat, iată past perfect, we would have cancelled the picnic. Iată past conditional, condiționalul trecut. Am fi anulat picnicul. If it had rained, we would have cancelled the picnic. Dacă ar fi plouat, am fi anulat picnicul. Din nou, și în aceste cazuri putem să folosim și formele negative și interrogative. De exemplu, dacă n-aș fi văzut-o pe Maria, nu aș fi vorbit cu ea. If I hadn't seen Maria, I wouldn't have spoken to her. Sau, dacă n-ar fi plouat, nu am fi anulat picnicul. If it hadn't rained, we wouldn't have cancelled the picnic. Aici, la third conditional, aș dori să vă mai atrag atenția asupra unui lucru. De multe ori, o să întâlnim în cazul lui had, forma prescurtată, apostrof D, apostrofe D. Și atunci propoziția o să sune, if I'd seen Maria, I would have spoken to her. Deci, atenție mare, dacă întâlniți această formă, apostrofe D, să știți că ea este, de fapt, prescurtarea lui had. If I had seen Maria. If I'd seen Maria. Acestea sunt, iată, câteva considerații generale despre condiționalele în engleză. În partea a doua a videoclipului vom vedea câteva greșeli frecvente care se fac în formarea acestor condiționale și la care trebuie să fim atenți, precum și câteva cazuri speciale referitoare la aceste condiționale.